Bun găsit frumoși mei berbeci, dragilor, astăzi vom face etalarea despre iubire pentru luna mai, bineînțeles, și ca întotdeauna începem cu cei care au o relație. Nu mai pierdem timpul cu vorbitul, trecem direct la acțiune. Hai să vedem, începem cu berbecii care au o relație, să vedem care este energia din relația lor, să zicem așa, în luna mai. Hai să vedem. Să încercăm să lăsăm cartea să iasă singură. Sper că v-a fost dor de mine. Mie mi-e tare dor de voi mereu. Ok, a sărit o carte. Însă acum cum suntem și cu mai multe informații astrologice, întârziem să apărem cu tarotul. Ok, foarte interesant. Energia în luna mai pentru berbecii care au o relație este de aparențe false. Acum, dragii mei, aparențe false poate să însemne faptul că menținem aparența în exterior, ca și cum noi în relație suntem nașpa, cum se zice, da? Sau cel puțin eu, de exemplu, pot să fiu într-o stare proastă și îmi arăt o fațetă veselă, dar pe interior sunt nașpa. Însă, aici vorbim despre relații, da? Tu și partenerul de viață, cum va fi relația sau cum se arată relația în această perioadă pentru voi, și tind să cred mai mult că este vorba despre a păstra niște aparențe în exterior. Nu sunteți tocmai bine în relația voastră, niciunul dintre voi probabil, sau mă rog, cel puțin unul, că ești tu, că e celălalt, nu contează. Însă, din exterior nimeni nu-și dă seama că de fapt voi nu sunteți ok ca relație. Da. Avem aici turnul cumva, ca un fel de dezlipire, ca și cum voi trebuie să vă eliberați de ceva, trebuie să vă detașați de ceva anume care are legătură cu ce se întâmplă în relația voastră și are legătură cu această impresie bună pe care o lăsați despre relația voastră, da? În exterior. Ca și cum nici frații, nici părinții, nici nimeni nu știe ce se întâmplă de fapt în realitate în relația voastră. Și aici ca și cum ceva trebuie să eliberați în relația voastră. Aici avem turnul. Pentru unii dintre voi poate că există dorința de a rupe această relație sau de a vă despărți, însă tot dați așa timp după timp, păstrați o fațetă a relației ca și cum suntem bine. Da? Aici, nu știu, voi știți care, bineînțeles, n-are cum să fie pentru toată lumea. Fiecare dintre voi încercați să discerneți dacă această etalare este sau nu pentru voi, da? Hai să vedem. Amănunte. De ce păstrați aparențele? Ia uite, foarte interesant. 2 de cupe și as de cupe. Nu știu dacă e vorba de... Acum îmi vine altceva în minte. Nu cred că e vorba de păstrat aparențele la voi în exterior. E vorba despre faptul că aveți ceva de spus partenerului, ceva ce trebuie eliberat din interiorul tău, pentru că aici există iubire, da? Deci există iubire reală aici. Ca și cum sunteți unul și același, sau amândoi sunteți pentru relație. Însă sunt anumite lucruri pe care le ascundeți cumva, nu vreți să le spuneți, poate, de dragul partenerului, adică nu vreau să-i fac rău sau nu știu. Sunt anumite chestii care nu-mi convin, domne, la partenerul de viață. Îl iubesc de nu mai pot. Însă, prefer să pun zâmbetul pe față și să zic, da, iubire, nu se întâmplă nimic cu mine, însă aici, nu, aici e vorba despre, ai nevoie să renunți, îmi vine să spun aici, cu turnul, renunță la acest nărav, îmi vine să zic, de a încerca să-l protejezi pe celălalt punându-ți o mască pe față. Dacă ai ceva să-i transmiți, o nemulțumire sau nu știu, te-a dezamăgit cu ceva, nu contează. Atâta timp cât există iubire între voi doi, iubire reală, pentru că aici avem iubire sinceră, reală, n-are ce să caute acea mască
Da? Deci aici e vorba despre arată-te, transmite celuilalt ceea ce simți cu adevărat. Pentru că ceea ce nu spunem în exterior, într-o formă sau alta, implodăm noi, da? Facem implozie. Spune-i, caută maniera în care să-i o spui într-un fel armonios, într-un fel, nu știu, iubitor. Spune-i, iubirea mea, te iubesc de nu mai pot, însă, uite, e ceva ce nu-mi place, e ceva ce nu știu, mă dezamăgește, mă deranjează, nu știu, habar n-am. Ce știi tu că e acolo în tine în legătură cu partenerul de viață? Nu mai, vezi? N-ai cum să nu te arăți așa cum ești față de persoana pe care o iubești. Hai să vedem un sfat pentru voi, foarte interesant. Fii propria prioritate aici, nu știu dacă e corect tradus așa sau dacă sună în românește. Fii prioritate tu întâi în viața ta, pentru că aici ca și cum tu te pui pe locul 2 în favoarea celuilalt. Ori pentru că îi faci pe plac prea mult, da? Și tu de fapt ești așa nașpa pe dinăuntru, cum am zis. Sau faci lucruri pe care poate nu ți-ai dori să le faci pentru partenerul de viață. Aici pot fi foarte multe de spus, însă aici ca și cum sfatul este fi prioritate tu în primul rând pentru tine și apoi pentru o relație, ca și cum nu te mai pierde în relație, în partenerul de viață, în favoarea partenerului, pentru că aici trebuie să existe, într-o relație n-are ce să caute măștile, într-o relație sinceră, da? Cu iubire, unde există iubire, nu are ce să caute măștile și aparențele și nenaturalul, pentru că aici nu e nimic natural, aici este nu falsitate, ci este în detrimentul meu, nu este corect cumva, da? Cam despre asta este vorba. Dacă vorbim despre ce am zis la început, povestea că păstrați aparențele din exterior față de cei din exterior, ca să nu știu, poate între voi ați ajuns la un acord, da, dragul meu, draga mea, te iubesc și eu te iubesc, aici există, da, declarații, însă poate ar fi mai bine să stăm o perioadă despărțiți sau să nu neapărat să divorțăm direct, aici turnul vine cu iluminare, sunt anumite lucruri pe care nu vrem să le vedem, da, nu vrem să le vedem, aparențe, sunt anumite lucruri pe care nu putem să le, de care nu putem să ne rupem, sunt anumite lucruri, da? Și poate că între voi, cu foarte multă dragoste, ați luat unii dintre voi o decizie în care să vă despărțiți o perioadă și totuși păstrați aparențele față de exterior, să nu știe nici vântul, nici pământul că voi de fapt vreți să stați o perioadă separați ca să vă regăsiți într-un fel sau altul, îmi vine să zic. Da. Pentru că această relație, dacă se bazează pe ne facem pe plac unul altuia, în loc să existe acea reciprocitate, 100% din mine cu 100% din tine, fac 200% dintr-o singură relație, da? Pe aici pare că luna mai vrea să bată pentru berbecii care au o relație. Foarte interesant. Nu aș spune că este ceva negativ. Nu e negativ absolut deloc. Cred că este o foarte bună perioadă pentru cei care conștientizează anumite lucruri în relația lor și vor să repare relația, dar să o facă într-un mod sănătos de data asta, ca relația să repornească 100% în egalitate, da? Să nu se mai păstreze niciun fel de aparență. Însă pentru asta sfatul este să fiți prioritate, fiecare dintre voi să fiți prioritate pentru voi și apoi pentru relație, da? Nu putem să punem întâi relația în defavoarea noastră, da? Hai să vedem cei singuri, ok, nu, au căzut foarte multe cărți. Pentru berbecii singuri, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în berbec, avem protecție, voi sunteți pe protecție,
Ok, ce avem la capătul cărților? Independență, pe protecție și independență. Acum, n-aș spune că sunt energii rele. Este foarte bine să știm să fim în gardă față de persoane care poate vor doar să ne vâneze. De ce nu? Nu? Sau să fim să știm să ne protejăm de persoane care încearcă într-un fel sau altul să ne ia din autonomie și din independența cu care suntem obișnuiți. Poate fi și asta. Hai să vedem ce vrea să spună protecția. Wow, câte cărți cad la voi, măi. Hai să le luăm. Na, sunt multe, dar hai să vedem. 6 de bâte, 9 de cupe, independența, ia uite. Eremitul și spânzuratul, foarte interesant. Pentru unii dintre voi, sunteți pe protecție pentru că voi ați reușit într-o anumită perioadă de timp, aș putea să spun în ultimul an, de exemplu, ați reușit să vă poziționați pe un piedestal, pe voi înșivă, un piedestal în care vă simțiți mult mai bine cu voi, sunteți mândri de ce ați făcut pentru voi înșivă sau cum v-ați construit în ultimul an, de exemplu. De ce spun ultimul an? Pentru că aici avem această combinație care ne poate vorbi despre un an întreg. Te-ai căutat pe tine, pe dinăuntru, ți-ai dat, ți-ai privit viața sau te-ai privit pe tine și toate evenimentele care au avut loc în viața ta în ultimii ani. În ultimul an ai evaluat foarte mult tot ce s-a întâmplat în viața ta. Și de-aia spun că ai devenit mândru de tine și de munca și de înțelepciunea la care ai ajuns. Ai ajuns unii dintre voi ați ajuns să fiți foarte, nu aș spune neapărat flexibili în totalitate, însă nu mai luați decizii impulsive, nu mai luați decizii fără să vă consultați întâi sau să puneți problema din toate unghiurile, să o vedeți problemele din viața voastră din toate unghiurile. Acum, faptul că din punct de vedere al iubirii ești pe protecție, poate că ești pe protecție pentru că nu vrei să mai fii încorsetat, după cum am spus, și nici nu, ca și cum prefer să fiu atentă la toate persoanele care intră în viața mea, pentru că am nevoie de persoane care să fie la același nivel cumva cu mine, la nivel de înțelepciune, la nivel de gândire, nu neapărat iluminare, nu vorbim așa în cuvinte mari, vai berbeci iluminați, nu neapărat despre asta e vorba. Spânzuratul aduce iluminare, eremitul aduce înțelepciune, însă ca să ajungem aici, pentru cei care au făcut acest proces de autocunoaștere aici, da, nu mai primesc în viața mea neiluminați, de exemplu. Normal că stau aici în gardă și mă uit la toți care intră în viața mea și care vor să mă cucerească și așa mai departe, însă nu mă las cucerit sau nu mă voi lăsa cucerită până când nu apare o altă persoană care să fie pe aceeași lungime de undă. Nu mă voi mai relaționa cu nimeni care nu e pe aceeași, după cum am zis, pe aceeași lungime. Prefer să fiu singur, independent, decât să intru în relații cu fiște cine, da? Foarte frumos, dragii mei. Oh, ok, celălalt set de cărți îl vreau. Hai să vedem un sfat pentru voi, pentru berbeci. Un sfat pentru berbecii singuri, cu toate că nu știu dacă aveți voi nevoie de sfaturi, pentru că aici se vede foarte ok. Ok. Poți să fii propriul tău cavaler. Adică aici e ca și cum acest card întărește această muncă interioară pe care tu ai făcut-o în ultimul an.
E ca și cum tu ți-ai dat seama că nu ai ce să aștepți să vină nimeni să te cucerească sau să te salveze sau să-ți arate cine ești printr-o relație, da? Fiind într-o relație, de exemplu. De-aia vedem aici această energie de independență și această energie de mă protejez de, aici ca și cum mă protejez de animale, cei din exterior care sunt sălbatici, care nu știu să fie într-o relație, nu au ce să mai caute în viața mea. Și aici e vorba despre, se confirmă faptul că tu ai ajuns la această concluzie că mai bine, nu neapărat mai bine singur, ci până nu, ci îmi voi păstra independența și autonomia, pentru că eu sunt propriul meu cavaler, eu pot să-mi dau mie singură caprici, eu pot să mă duc singură să iau cina în oraș, pot să mă duc singură să beau o cupă de vin într-un bar, pot să, da, sunt alte lucruri care nu am nevoie de un bărbat, de exemplu, în cazul femeilor, nu am nevoie de un bărbat care să vină să mă scoată în oraș, nu am nevoie de un bărbat care să-mi facă cadouri, mă duc și îmi cumpăr eu ce mi place, da? Așadar, deci aici e vorba despre independența acelor persoane care, într-adevăr, acum știu ce caută într-un partener de viață. Este o etalare extraordinar de frumoasă, aș spune, pentru berbeci. Nu mai am altceva pentru voi. Mă bucur foarte tare să văd așa ceva, dragii mei. Vă pupăcesc și ne vedem cu bine, probabil în câteva zile sau săptămâna viitoare. Ceau!